Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Fiecare anotimp necesită din partea organismului nostru un efort de adaptare la noile condiții climatice, la un nou stil de alimentație, la noi factori de stres caracteristici fiecarei perioade. Ansamblul acestor factori conduce în timp la acumularea de toxine în organism, ceea ce reprezintă premise periculoase pentru numeroase îmbolnăviri. Avem nevoie de cure de detoxifiere, dar realizate corect, fără a ne agresa organismul. Tocmai de aceea ne-am propus să vedem care sunt curele de detoxifiere propuse de medicina ayurvedică, care sunt plantele din fitoterapia indiană care ne pot ajuta în acest demers. Medicina ayurvedică are o viziune aparte în privința purificării și detoxifierii organismului. Iată care sunt direcțiile urmărite în acest sens de medicina tradițională indiană. Purificarea se adresează în special malaurilor sau produșilor reziduali, care sunt urina, transpirația și fecalele. Acestea corpul nostru le produce în permanență și noi putem să ne dăm seama, în funcție de cantitatea și calitatea lor, ce grad de impurificare avem în structură. Remediile ayurvedice pentru detoxifiere abordează două mari direcții: remedii pentru purificarea sângelui și remedii pentru curățarea sistemului digestiv. Produsul care se adresează purificării generale este de fapt un produs care se adresează în special purificării sângelui. Spuneam că produsii noștri reziduali, fiziologici ai corpului sunt urina, transpirația și fecalele. Urina se formează prin filtrarea sângelui, da? O calitate proastă a sângelui, un sânge care este plin de toxine, bineînțeles că va modifica calitatea urinii, va modifica calitatea transpirației, pentru că sângele este în legătură cu limfa și transpirația este în legătură cu limfa. Iar remediul care se adresează tubului digestiv vine să ajute la eliminarea tuturor produșilor reziduali care se acumulează de-a lungul tubului digestiv. Și de asemenea, acest remediu care se adresează purificării tubului digestiv are o particularitate foarte specială datorită faptului că de-a lungul tubului digestiv se găsesc sediile principale de localizare ale celor trei doshauri. Deci în momentul în care noi purificăm tubul digestiv cu acest remediu, noi purificăm și echilibrăm toate trei doshaurile existente în structura noastră și în felul acesta le menținem în stare de echilibru și generăm astfel premisele stării de sănătate. Este cunoscut faptul că, în medicina indiană, fiecare se înscrie predominant într-una din cele trei tipologii, într-una din cele trei doshe, Kapha, Pitta sau Vata. Și, pentru a ne menține starea de sănătate, trebuie să prevenim afecțiunile la care suntem predispuși și să ținem cont care sunt acestea, ele fiind determinate de tipul doshei din care facem parte, de tipologia noastră predominantă. Cele trei sedii ale celor trei doshauri sunt stomacul pentru Kapha, intestinul subțire pentru Pitta și colonul sau intestinul gros pentru Vata. Medicina tradițională indiană pune accent, înainte de toate, pe prevenție. De aceea, aceste cure de detoxifiere sunt recomandate la schimbarea de anotimp, pentru că ne ajută să ne menținem starea de sănătate. Iar această purificare este preventivă, da? Deci eu îmi purific sângele ca să-l ajut să așa, îmi purific tubul digestiv periodic și în felul acesta nu ajung să mă îmbolnăvesc. Pentru că nu ajung să acumulez atât de multe toxine ca ele să ajungă să se prindă în toate structurile mele, pentru că este foarte greu să le scot de acolo. Iată de ce sunt atât de importante aceste cure de purificare, de detoxifiere. Aceste remedii purificatoare vizează purificarea sângelui, pentru că sângele este un component al structurii noastre care ajunge în absolut toate colțișoarele organismului nostru și în momentul în care sângele este încărcat, el are tendința să depoziteze toxinele în zonele cu slabă circulație, cu viteză mică de circulație și cu diametre mici ale vaselor. Cunoașteți apele în momentul în care sunt pline de deșeuri, la coturi, unde este viteza mai mică, rămân gunoaiele.
așa se petrece și în corpul nostru, toxinele sunt depozitate în aceste zone. Noi, ca să le putem remobiliza din acele zone, trebuie să avem un sânge curat. Dacă el este suprasaturat cu toxine, nu va putea să preia aceste toxine din locurile în care circulă, pentru că produși metabolici și reziduri metabolice se produc în permanență în corpul nostru. În momentul în care aceștia depășesc o anumită proporție, ele trebuie evacuate din corp. Da? Așa cum în casă ne facem curat periodic, trebuie să și ducem gunoiul, nu facem curat și lăsăm gunoiul în casă, așa trebuie să curățăm corpul nostru și în interior. Și atunci, periodic, la schimbarea de anotimpuri, pe lângă faptul că ne facem curat în casă, o să facem curat și în interior. Și o să luăm purificatoare pentru sânge, pentru că sângele purificat reușește să curețe toate toxinele din corp și să le direcționeze prin intermediul transpirației și urinii către exterior, da? Și apoi purificăm tubul digestiv. Acest remediu, sau putem să mergem în paralel dacă avem un cumul foarte mare de toxine. Se poate merge cu purificarea foarte bine, mai ales dacă o facem preventiv. Aplicăm această cură de purificare pe durată de o lună de zile la schimbarea anotimpurilor și în felul acesta, purificând în același timp și sângele și tubul digestiv, eficiența procesului nostru este mult crescută. Remediile propuse de Ayurveda pentru detoxifiere sunt remedii blânde, din plante, din fitoterapia indiană. Acest remediu pentru purificarea sângelui conține o plantă foarte specială care se numește Margusa sau Azadirachta indicând denumirea ei latină și este o plantă care are un efect purificator extraordinar, un efect antiinflamator de excepție. Este o plantă foarte amară. Gustul amar este un gust foarte rece, foarte răcoritor. Sângele nostru, când este plin de toxine, este foarte fierbinte și în felul acesta se echilibrează din punct de vedere calitativ, fierbinte-rece, deci scădem excesul de fierbinte, aducând un aport suplimentar de rece și în felul acesta sângele are exact calitatea și temperatura optimă pentru a putea face curățenie în corp. De asemenea, acest remediu se poate folosi, chiar dacă el purifică sângele, și în alte boli în care avem foarte mare nevoie de o calitate bună a sângelui. De exemplu, în afecțiunile dermatologice, care de multe ori sunt legate de o impurificare a sângelui, în afecțiunile reumatismale, pentru că știm că aceste afecțiuni sunt foarte mult condiționate de doza de toxine care există în corpul nostru. Pe lângă remediile pentru purificarea sângelui, o altă direcție care este abordată de Ayurveda pentru detoxifiere constă în curățarea sistemului digestiv, tot cu remedii din plante. În momentul în care asociem și remediul pentru purificarea tubului digestiv, efectele sunt mult amplificate. Acest remediu este foarte special pentru că este format din pulberea a 3 fructe celebre în India, care se numesc Haritaki, Amalaki și Bibitaki, au și niște denumiri asemănătoare și foarte exotice, care, combinate în proporții egale, au un efect reglator pe întreg tubul digestiv, începând de la stomac până la finalul sau capătul intestinului gros. Absolut toată activitatea tubului digestiv este reglată. Începând de la motilitate, știm că există anumite mișcări ale tubului care asigură tranzitul armonios în sens descendent al bolului alimentar, apoi secrețiile care există la nivelul stomacului, intestinului, subțirea intestinului gros, toate sunt reglate și normalizate. De asemenea, acest remediu este foarte bun pentru reglarea tranzitului intestinal în special, adică în momentul în care ne confruntăm cu diaree, putem să luăm, în momentul în care ne confruntăm cu constipație, de asemenea putem să luăm foarte bine pentru că reglează, nu produce niciun fel de perturbare, ci aduce în parametrii normali această funcționalitate a tubului digestiv. În tradiția indiană se vorbește de 6 gusturi, iar remediul propus de Ayurveda pentru curățarea sistemului digestiv conține 5 din aceste gusturi, fiind astfel un remediu foarte echilibrat și echilibrant. Cele 6 gusturi folosite de medicina indiană în terapeutică sunt gustul dulce, sărat, amar, picant,
astringent și acru. Gustul care lipsește din aceste plante este gustul sărat. Au toate celelalte gusturi, bine, nu sunt egale ca și pondere, în schimb, Amalaki este preponderent acru pentru că are foarte multă vitamina C și foarte multe alte vitamine și minerale. Este un foarte bun remineralizant și vitaminizant, antioxidant foarte bun. Haritaki este preponderent astringent și din felul acest motiv reglează spre constricție, să spunem, activitatea tubului digestiv, adică reglează motilitatea și funcția tubului digestiv în momentul în care avem o tendință către diaree, iar Bibitaki este preponderent amar, deci chiar dacă are și celelalte gusturi, gustul preponderent este gustul amar și împreună cu Amalaki au un ușor efect laxativ și în felul acesta se echilibrează cele două funcții și acest produs pe ansamblu are un efect reglator asupra tranzitului intestinal. Fiind un remediu atât de blând și de echilibrat, acesta este recomandat la orice vârstă. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențeșiesențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.